lângă mine. Carte, păi nu știu Hai. glumă. Hai că facem o glumă. Hai, stai aici lângă mine. Cu chitara. Cu chitara, dacă vrei. În, Da. Ți-ai dat seama că astăzi am cântat numai despre femei. Da, în 1987, Hai cu să te 2 vadă ani lumea. înainte de Revoluție, cântam pentru Comerț tot la teatru din Arad. Și când a fost în 87 că s-au răsculat muncitorii de la fabrica de mașini din Brașov, și melodiile erau cenzurate. Și înainte de Rebelion trebuia să spui ce cânti. Și m-am dus la șefa de complex și a zis: Nelu, tu trei melodii trebuia să cânti. Tu ce cânti? Păi cânt Păpușa, cânt cu lupul, melodie folk, și cânt, ce să mai cânt o melodie folk? La groapa lui Ilaie. Wow. Zice șefa, să uite la mine, cum ea recită primele două versuri din La groapa lui Ilaie? Și încep eu că e melodie folk, după Tudor Gheorghe. Am venit să spun o vorbă azi când pleci în țări mai bune. Nu, a zis șefa, vrei să ne bagi în pușcărie pe toți? Că Nicolae tot la ei era. Ceaușescu a crezut că înțelege ce vrei să zici. Da, am înțeles. Vrei să o cânti? Nu, mai târziu.